Pe zi ce trece, apar tot mai multe detalii legate de întâlnirile pe care Bianca Drăgușanu și Alex Body le au. Cel mai recent episod al telenovelei Body Drăgușanu vi l-am prezentat, dar iată că venim cu câteva completări. Se pare că Alex Body ar fi turbat de furie din cauza faptului că Bianca nu-l ascultă și nu părea prea interesată de ceea ce îi spune, așa că a luat decizia de a-l contacta telefonic pe nimeni altul decât Gabi Bădălău. Ei bine, s-ar părea că Alex Body a decis că ar fi bine ca Gabi Bădălău să știe ce face Bianca, în timp ce el își petrece timpul alături de băieții pe care i-are cu Claudia Pătrășcanu. Mai exact, a vrut să-l atenționeze asupra faptului că Bianca joacă la două capete. S-ar părea că Gabi Bădălău nu a fost deloc surprins de atitudinea acestuia și, sătul fiind, i-a transmis să-i lase să-și trăiască viața în pace. După întregul scandal din centrul capitalei, Bianca Drăgușanu a ținut să sublinieze faptul că speculațiile legate de o nouă împăcare sunt complet eronate. Mă privește pe mine, nu vreau să dau declarații, nu vreau să mai fac deliciul publicului și să mai spun lucruri, nu vreau să mai comentez nimic. Sunt sigură că toate problemele se vor rezolva, dar eu nu văd că există probleme esențiale. Eu vreau să am o viață liniștită și frumoasă și cred că lucrurile ar trebui să se așeze la un moment dat și fiecare să-și vadă de treaba lui, pentru că nu există împăcări sau alte lucruri. Toată lumea își vede de treaba lui și toată lumea trebuie să fie liniștită și împăcată cu situația. Nu există împăcări și nu vreau să existe nici certuri și nici scandaluri. Îmi pare rău că se vorbește atât de mult despre o chestie nesemnificativă și că se creează vâlva asta, fiindcă nu știu de ce se exagerează așa de mult, a declarat Bianca Drăgușanu pentru Extra Night Show.